exact acel donuts care se vinde pe aici, uitați cum este înăuntru. Astăzi vă prezint o rețetă de donuts extraordinară să pregătiți acasă la copii și la nepoți. Vă salut, prietenii mei gurmanzi! Astăzi o să pregătim cea mai bună rețetă de donuts pe care puteți să o faceți la voi acasă și vă dau pas cu pas toate micile detalii ca să faceți ceva cât mai aproape de original. Încep rețeta, prietenii mei gurmanzi! Haide, am toate ingredientele și vă explic pas cu pas cum o să le folosim. Avem 950 de grame de făină, o făină pentru cozonac, un procentaj de proteine de 12% în cazul meu. Unt, 80-82 de grame de unt, cu unt fără sare, la temperatura camerei. Drojdie. Eu folosesc un cub de drojdie. Fiți atenți. Drojdie avem nevoie aici de 35 de grame. Dar eu ce am făcut? Folosesc doar 24 de grame și aici mi-am făcut puțină maia. Ce am făcut? Am luat 2 grame de drojdie, 2 linguri de făină, 5 linguri de apă, le-am amestecat și în 6 ore a crescut. Această maia îi dă un gust foarte bun. Deci o să folosesc puțină maia și un cub de drojdie. Dacă nu, 35 de grame de drojdie. Apă. Apa am luat-o, am cântărit-o, 375 de grame de apă. V-am spus mereu, nu mai mă corectați serii în mililitri, în cofetărie, în bucătărie, noi le cântărim, că este mult mai ușor. Zahăr, 110 grame de zahăr și aici am pus 2 ouă și un gălbenuș. Vanilie. Este opțional, o să folosesc puțină esență de vanilie sau zahăr vanilat. Haideți să începem. Și cei mai important să nu uităm, o și pun, ca să nu uit, sare. Uitați câtă sare pun. O linguriță, 2 lingurițe de sare. Sunt 10 grame de sare. Și începem să le punem. Eu adaug făină. Puteți să o cerneți, făina. Vedeți? Adaug făina aici într-un bol. Peste făină îi adăugăm zahărul, drojdia. Punem drojdia frumos. Îi adăugăm și untul. Așa. L-am tăiat în bucățele ca să se incorporeze mult mai bine și mult mai ușor. Perfect. Le dăm la o parte și prima dată eu le pun aici în mașină ca să le amestecăm. Și o să folosesc această lopețică și îi dăm drumul pe viteza 1. Așa încet. Prima oară le amestecăm. Între timp ce fac? În ouă adaug puțină esență de vanilie. Pun în dop să nu scape prea multă. Așa. Iau ouăle și le bat să le incorporăm mai bine. Le amestec cu apa. Am castronelul prea mic, că dacă nu puneam toată apa. S-au amestecat toate cele. Luăm maiaua. Maiaua trebuie să fie activă, să fie crescută și o adăugăm aici. Așa. Îi adăugăm ouă și apa. Cameramanul n-am uitat nimic, corect? Corect. Și acum, viteză 1, o lăsăm 5-7 minute să se frământe. Acum când s-a format aluatul, schimb paleta și punem lanciul. Îi punem piratul. Mi-a făcut creierii ciuperci, prietenii mei gurmați, azi n-am avut chef de frământat și am pus mașinuța să-și facă treaba. Haideți să vă explic acum ce s-a întâmplat, că vă spun cinstit, astăzi iar învățați meserie cu Sebi, că îmi sunteți dragi, prietenii mei gurmați, îmi sunteți dragi și eu vă învăț lucruri frumoase. Punem aici, imediat vă arăt aluatul. Cum a ieșit, filmează un pic aici să vadă, prietenarii mei gurmați, consistența. L-am frământat între 8 și 10 minute. Și am făcut, am luat un castron, l-am uns cu ulei și acum îl pun aici. Îl pun pentru că este lipicios. Uitați cum arată, vedeți? Uitați, glutenul s-a format. Și acum, filmează aici, îl apăs așa, frumos. Îl apăsăm frumos, să crească uniform. Și în cazul meu o să-l stup, o să-l acopăr cu folie de bucătărie sau cu o cârpă de bucătărie și lăsăm la temperatura camerei, în funcție de temperatură, ideal ar fi un 28 de grade, 28-30 de grade, timp de o oră. Dacă este nevoie o oră și ceva, cum am pus maia, la mine s-ar putea să crească mai încet. Până își dublează aproape volumul, o să vă arăt eu cum prietenii mei, urmați, eu vă spăl pe mâini, vă dați-mă like, distribuiți rețetica cu prietenii voștri și dacă aveți copilași acasă, pregătiți-le la copilașii voștri cei dragi. Acest donuts că este excelent. Cel mai bun donuts pe care puteți să-l faceți la voi acasă. Acum o să vă prezint cât de ușor puteți să faceți la voi acasă o glazură simplă pentru donuts. Eu aici am 300 de grame de zahăr pudră. Exact 300 de grame l-am cântărit. Și o să folosesc apă, aproximativ 55 de grame. Eu mereu v-am spus apa în cofetărie, nu o măsurați în mililitri, pe cântar și o cântărim. 55 de grame de apă și îi dăm puțin aromă de vanilie, pun 2 plicuri de zahăr vanilat. Le pun aici în fața voastră să mă vedeți. Așa. Le amestecăm puțin și acum îi adăugăm apa. Atât de simplu. Îi adaug toată apa, așa încet. Dacă este nevoie, mai adăugăm și le amestecăm. Ce vă recomand eu la această glazură? Pregătiți-o cu o zi înainte. Pregătiți-o de seara, dacă a doua zi vreți să faceți donuts, pregătiți-o și astfel
Zahărul începe să se cristalizeze puțin și să-și ia aroma, dacă folosiți vanile, păstaie de vanile foarte bine, dar cu o seară înainte. Și fără să-i introduce mult aer, ăsta e tot secret. Vedeți cum a ieșit? Gata. Asta a fost toată munca. Este o glazură foarte, foarte simplă de pregătit și foarte gustoasă. 300 de grame de zahăr pudră și 55 de grame de apă. Acum o lăsăm în repaus. Cum am spus, faceți-o de seară. Gata. În cazul meu am lăsat-o o oră și ceva. A crescut foarte frumos. Ia uitați. Acum ce fac? Îmi pun puțină făină pe masă. Nu vrem multă făină. Așa. Și o scoatem. Hai, fata! Haide, fetița! A crescut frumos. Să vezi ce gingaș o să lucrez eu cu ea acum. O fac în formă pătrată. Și cu mâna începem așa să-i scoatem aerul pe mijloc. Apăsăm pe mijloc și pe margine, așa în T. Vedeți? Așa. În cazul în care au rămas bule de aer de drojdie să iasă. Ole, Sebastiane! Vedeți? Am făcut o formă dreptunghiulară. Nu trebuie să ai multă îndemânare în bucătărie, prietenii mei gurmanzi, dacă nu vă dau eu mâinile mele imediat. Și acum ce facem? Ne uităm să nu se lipească pe dedesubt, așa? Și o împăturim. Dacă ați văzut, la rețeta de croissant v-am arătat. N-am pus bine făina, să puneți făiniță pe masă, să puneți mai multă făină, să nu se... Așa. Și de aici o întorc, vedeți? O facem așa. Bun, vină cu astea, Sebastiane, că aluatul se lipește imediat dacă nu. Mai punem făina, așa. Și acum, ce fac? După ce am pus aici, o întorc, o las puțin. Înainte să pun întinzătorul pe ea, o acopăr și o mai las 5 minute. După ce am dat bătăi, mă las în 5 minute un pic să-și revină și o întindem și începem să tăiem donuțul. Perfect. Eu acum i-am o formă, forma care o aveți acasă. Puteți să-l faceți cu gaură sau fără gaură, dar donuțul cunoscut de noi toți are gaură. Și acum ce facem? Începem să-l tăiem. Nu mă bag până în margine, deoarece e mai umflat, să fie cât mai drept. Și îl apăs. Vedeți? Îl apăs odată, nu învârt, nu nimic. Îl apăsăm așa și aici avem donuțul. Înăuntru îmi iau altă formă și facem gaura dinăuntru. Îl iau cu atenție și îl pun aici pe o tavă de copt cu hârtie de copt și îl las la ultima dospire. Așa o să fac cu toți. Aceste biluțe puteți să le puneți direct la prăjit sau să-l faceți încă o dată cu aluatul, să le amestecați și să puneți. Fiți atenți. O luăm frumos așa. Eu nu le-am pus prea unul lângă altul, deoarece el o să mai crească și după aia să nu își strice forma. Perfect. Avem aici 15 bucățele frumoase. Acest aluat eu îl iau acum, îl frământ și din el îl amestec puțin, din el o să fac iară donuț. Cu aceste bucățele mici ce facem? Le prăjim sau le punem aici? Uitați ce frumoase sunt. Haide, las câteva să le prăjesc. Ba nu, hai, facem donuț. Mai fac un donuț de aici. Mai facem un donuț cu el. Vedeți? Îl iau puțin așa. Îl frământ. Așa, prima oară, ca să știți, să vă iasă la fel de bine, îl puneți aici pe masă, acoperit și lăsați puțin la dospit, înainte să-l întindem. Și acum ce facem? Cu acest donuț îl lăsăm la dospit până începe să crească. Depinde de temperatura din casă, eu le bag în cuptor cu cuptorul oprit să dospească. Gata. Au dospit aici donuțul nostru și foarte important, ce ulei punem? Un ulei de floarea soarelui rafinat, fără gust, ca să reziste la o temperatură mare. Temperatura de prăjire este 175-177 de grade Celsius sau 350 de grade Fahrenheit și trebuie să fiți foarte atenți, luăm încet. Să nu vă ardeți, că este foarte periculos. Și introducem donuțul. Uitați-l. Încă ceva ce vreau să vă spun, fiți foarte atenți că dacă au crescut, au dospit și au aer în el, poate să sare, să împuște și să vă ardeți. Atenție, prietenii mei gurmanzi, nu vă jucați, nu lăsați copilașii mici pe lângă voi. Vezi? Găsește o bulă de aer și imediat face puș. Cât timp i-am lăsat la dospire? Depinde de temperatura din cameră, 30-45 de minute ca să crească, să fie frumos, să fie frumos umflați. Întoarcem. Așa. Am terminat să-i prăjesc, îi lăsăm puțin la răcit și aici vreau să vă spun ceva. La început v-am spus că între 1 minut jumate, 1 minut 20, 1 minut jumate, voi nu vă luați după timp, depinde cât de cald este uleiul și cât de bine sunt dospiți. Uitați, unii sunt mai negri la început și după aia am lăsat timpul mai mic. Uitați-vă la culoare. Orientativ 1 minut și 1 minut. Haideți să trec cu glazura mea. Înainte să se răcească de tot, când ajung la o temperatură sub 50 de grade, 40-45, uitați glazura, vedeți? Prima oară
Ce este important să o amestecăm. Dacă o lăsăm peste noapte, cum am spus, este important să o amestecăm. Puteți folosi glazură de ciocolată roz, ciocolată normală, ciocolată albă, tot ce vă place vouă mai mult. Deci ce se bucură copilașii mei când vinați de la școală. Ei, copilașii, rugați mămicile, bunicile, tăticii să vă facă donuți clasei. Vedeți? Gata. L-am amestecat bine, așa trebuie să arăte. Aici nu v-am spus, am lăsat unul fără gaură, ca să vedeți cum iese fără gaură. Vedeți? Sunt foarte frumoși. Și cei fără gaură. Și luăm pe mic mititel. Punem așa. Așa. Punem în glazura noastră. Și îi lăsăm aici. Îl fac și pe cel mare. Așa. Îl lăsăm să intre bine. Pe parte și pe alta. Și îl lăsăm aici la scurs. Așa o să procedez cu toți. I-am terminat pe toți. Ce este de spus? Trebuie să-i trecem prin glazură când sunt încă calzi, aproximativ la 40-45 de grade, ca astfel glazura să topește frumos, uniform peste ea, filmează de aproape pe ăsta că e mai maricel așa. Uite ce frumos a făcut. Prietenii mei gurmazi, nu trec la momentul cel mai așteptat, că acum m-am îngrășat cu sărbătorile și vreau să mai slăbesc 3-4 kg până în vară. Stasem. Nu trec la momentul cel mai așteptat, dar măcar să-l rupem să vedem ce am scos. Aoleu, cât de frumos. Uite, exact acel donuț care se vinde pe aici, uitați. Uitați cum este înăuntru. Wow, prietenii mei gurmanzi, cred că trec și la momentul cel mai așteptat, că îmi plouă în gură. Nu uitați oriunde v-ați aflat, sunteți iubiți și ne vedem într-un nou video. Bye, bye! Acest donuț îl las pentru cameraman. Cameramanul, Doamne ajută, are o poftă de mâncare cameramanul meu.